Și nu-i lumină în țara asta! Ceea ce a fost, astăzi de amănoi. Destul să luminesc în vrai și zâmpi sus greoi. Să încălzești cum încălzai, cu facuri înapoi. Deși te ții tăcut și plâng, deși ești tot răzămat. Dorești să mergi cu noi în rând? Lucrează neîncetat. Că așa e la noi, te nu muncești, nu stai cu noi în rând. Și nu gândi că unul ești, ca tine soi mai sunt.
gustul și grăiesc. Priedesc te schimbă luna și aia ta și noapte faci priedesc. Și râzi când luna pe din dos ne-o dai de ajutor. Să știi că noi avem pe jos mai bun luminător. Privește cât am făcut fără de ajutorul tău. Tu vezi că noi am pus pe rod pământul nostru greu. Și noi putem, și noi l-am pus. Noi, rândul proletar, să știi că nicăieri anunț din noi, din noi mai tari. De-al nostru soare înnoit, mai cald, mai luminat. Eu vreau să știu în astea revoluție, o am partizan puternic zâlitor. Când boabele scrântise falca lumii și încrușit pământul cât și e, atunci noi ne întărisem bumnii, dar nici am fost netați cu lupta grea. Dar azi, cu cleștile aminătoare, putem pământul să-l mișcăm din loc. Și când așere lumea mâșitoare, a prinită în flacăra de foc. Doi, tinerimea, sâla îi a noastră. Și când semnalul luptii om se țină, atunci ca bine uscat om trec și destru. Și din frății au fost om înfrățit. Și eu, și tu, și tractorul, zăvodul, și noi suntem al vieții zâditori. Suntem pe azi, armei țâmbar și porul, care vine anul totitor. Și ne luptăm, și noi am și luptașii, că noi le-am om, cu lucru greu le-am dat. Ca din Moldova, o naiv să facem, și un nesprostroi, să știe ridicat, să știe ridicat. Thank you.
aici noi, Ojim, însoareați curat, din numele de Chim și Chimul ne urează. Brigăți, să-i îngruși fac? Brigăți fac căpășele și-o înflorit în mag rob și mititele. În țâncul chimuiesc, lojește încordarea și lucru odăvdit la lucru îndemnarea când cerul-i tăiesc. Șor mașina taie, cilindru-i îndeiet cu tochituri de spaie. Servior în ple, croc și legătite, și-n repijuni ple, în stoguri împletite. Unii 40, brigada are nume, divizul ei sunt 30, trece tot lumea. Retele vestit, pe spânzurate lente, pe plamă împlinit, pe 100%. Iar băieții la mașini, și fete, roșăteți. Și se împletesc mâini, bună dimineții. Aici noi lojim, însoareați curat. Din numele Nichim și Chimul ne urează. Cerarii-s eu, în cheptul meu am inimă șerbinte. Eu n-am nici loc, nu stau pe loc, răzbrat tot înainte! Ține zâng, descu bloc, cu șocan, toc, toc, toc. Și-așa eu, fără greu, bat-n șer mereu. Toc, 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 ca toc, ca toc, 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 ca toc, ca toc, toc. Bat-n șer cu foc! Toc! În mâna mea nu-i treabă grea. Șocanul parcă zboară. De șerul gros, bat mai vârtos. Fapte-n scânteie zboare! Ține zâmbul pe zbubor, cu șocanul, toc, toc, toc. Și-așa eu, fără greu, bat în șer mereu. Toc, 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 ca toc, ca toc, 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 ca toc, ca toc, toc. Bat în șer cu foc! Toc! Amut, tu vezi cum eu lucrez? Iar gândul, ține minte, când cu folos tu bați frumos, cât șerul îi șerbinte. Ține zâlul vezi cu foc, cu șocan, toc, toc, toc. Și-așa eu, fără greu, bat în șer mereu. Toc, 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 ca toc, ca toc, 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 ca toc, ca toc, toc. Bat în șer cu foc! Așa și întrai dacă nu vrai, că treaba în loc să-ți stăi. Tu, șeros! De sus în jos, să rezi în chiar scânteie! Ține zâlul crezi cu foc, cu șocanul, toc, toc, toc. Și-așa eu, fără greu, bat în șer mereu. Toc, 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 ca toc, ca toc, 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 ca toc, ca toc, toc. Bat în șer cu foc! Ține zâlul crezi cu foc, cu șocanul, toc.
Ставлю грело, патрища мерил. Nu l-ai prăjit.
tot cu aceea cercetare? Spune drept, ei oțelit? Dar tu, ești oțelită? Ești oțelită! Așa, partia proletară! E a nostru tineret! În discuții încearcă! Când e tine-i oțelit și răspunde tineretul? Da! Eu sunt oțelul și eu! Și-a partii proletară, altă parte, nu știu!
O masă. Și încă o masă. Și străchin. Și străchin. Și străchin curate. Clădirea îi mândră. Clădirea îi dreasă. Clădirea îi dreasă. Cu flori și cu placari. Curată e, curat ca în casă și-ai mare. Când oaspeți aștepți și la masă-i, tot gata, la masă te pui, pitalon dă-o mâncare, curat îți aduci de grabă o fată. Dar-i proaspăt, răcoare, iar apa e ca gheața. Că aici ventilator de electrică este, aici e ghini, aici e mândreață. Îți pare că aici e frumos ca în poveste. Deodată mănâncă, vreo și înspre și sute. Când iese, din alță, se pun la mâncare. Mai toată clădirea din sticlă-i făcut. Și-i soare, lunină, și-i cald și răcoare. Da, tătă-i curat, tătă-i și-a face mașina. Cartofele curăță, plidele spală, nimica nu fac ei aici cu mâna. Este mașină, mașină, iacă încă o mașină. Dar pare că strâng! Pare că țipă! Semnalul răsună, la lucru ne cheamă. Hârlețul e în mână și haide spre râbă. Și unul de altul întrece în deamă. Cetitorul nostru, o dornesc, de mult am cunoscut cu scriitorul tânăr Nikita Markov. Nu de mult noi l-am tipărit pe Bensul două cărcele. Panagica și La viață nouă. Tovarăș Markov e un scriitor tânăr începător. Și în lucrul lui, scriitoresc, amun numai se formează. Cum în penetristică, așa și în poezii, el nu și-a găsit încă astâmpărul hotărător. Tovarăș Marco își cearcă puterea, îndrăznește la sărituri, din pe o schiță pe alta. Astăzi el îi trage din povestire și mâine o schimbă pe poezie. Cum e în proză, tovarăș Markov, așa și în poezie. Șerbinte și cu mare îndrăzneală el ne zucrăjește eroii. Dar are sărituri care ne arată că el trebuie adânc și cu mare răbdare se lucrez asupra materialului literar. În mai multe locuri, tovarăș Markov își scapă hărțul din mână și prinde șchiopăta. Cum în forma poeziei, așa și în legătura sujetului. Cuvântul nostru nu cade să-i dea tovarășul Markov critica literară. Dar totuși găsim cuvincios să spunem și noi despre tovarăș Markov vă câteva cuvinte care oarecum i-o ci de folos. Muzica
s-a pleat florile spre soare. Zânghin negara s-a împletit, trimete grâu aburii pe satul nou împodochit. Varvara mea florește iar. Răsună jersul ei pe lant, sunt treșii cu fiște care. Azi curge viața ei pe lant. Mai tare trei, se cuc razele sub sapă, cânte cânticul din vei. F trei, mai tare trei, șa, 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 șa. Sapele șocnesc. Полонина у реки, наши с главом Кирелл в сваре бешлежест. Ша! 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 Сапель еще клет. Сынов есть тюльпани, им флорест петицили. Окишори скинте языке турили сусарат. Ша! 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 Сопели щек мне. На боевце им трастецы капать те же прим попшой. Пан сынка пан дрят на жах и лукру эндиной. Ша! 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 Сапили щек мне. Ой, поедь. Comune, yo, di, shei, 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 shei. Unde pui de acolo, yei, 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 yei.
Сушите ради ваша мощи. Мощи, мощи, мощи. Кус душите не задулчи. Дальше, дальше, дальше. Будьте спутцы, а воинцы. Но мы штюки суперинцы. Да, плавно здесь колца. Цац, цац, цац. Жили квинта просто мать. Мать, мать, мать. Жека пешки лепетятся. Пяц, пяц, пяц. Думаешь, если тряга пять. Пяц, пяц, пяц. Да, родиря квинтов кац. Кац, кац, кац. Ой, сарар, ты вот и пяц. Кац, кац, кац. Apicăjă-ne-o pomănioas! Afiu-te-o, hoa, o lea-lea!
Băieții în stână nici loc nu-și găsesc. Dar lupul tâlhare din dinți clănțănin, cu câini voioși se sfădește. Și pe mine cu ochii sticliți și aprinși, ca pe un vechi cunoscut mă chitește. Hai. Treci oră, treci un șas, eu iar în fluierul nu m-a rămas. Și luna-i ascuns, și lupul s-a dus. Nu-i nimic cu mine, nu s-a aude nimic. Nu, masa după râpă dulăi stârniți, un zgomot departe pe uliță ridică. Da. Danșeri, între stele, și să faci bădică? Una clichește. Alta zânghește. A trilea vesel îmi face din ochi. Păcatele mele, cu cine să las eu de sară cu cârdă de voi? Să vin eu, drăguților, stele la voi! Să-i scarcă în ochin ca de podul șeresc. Un joc să-i tupresc eu cu voi! Șobănesc! Doarme e pământul și oamenii dor. Strajul s-a adenești de-n tabla de schijă. Și nini somn și eu m-aș culca. Dar în sată s-a gat. Și grijă am. Grijă, nu șacă. Bea.
când are apă, de gin. Când n-are apă, de apă. Cine? E o gheață mare, multă masă revărsat. Nu înțeleg. E o gheață mare, gheață mare, multă masă revărsat. E, și ne-a spus șerul cu stele, malăieț. Păi voi nu cumva i-ați pregătit din timp? Nu, hai. Stă pe apă, dar nu se vede. Nu mă rog să uit. Cine? Iisus? Cine? Iisus? Iisus tot. Stă pe apă, dar nu se vede. Rața se vede. Iarna e mă faci pe mine, vara e o fac pe dânsa. Iarna e mă faci pe mine, vara e o fac pe dânsa. Nu, nimeni, pământ. Gheața? Deci intrați? Cine intră în sat, câine nu bat. Nu, n-am auzit vânt care se intră și nu cramă. Cine intră în sat, câine nu bat. Hai! E că tu știi? Pare greșat. Молодец, умник. Шепел, а вот? Да ну тут разожди. Хлеба. Секушор, братун, стрижи первым фун. Секушор, а тун, стрижи первым фун. Ты что, ма? Слушай, малый. Поптим на ной, цап, и на кой. Поптим на ной, цап, и на кой. Între doi copaci, au încălecat un bou. Seriseu. Ei, șe. Și așa. Ghiți o-i spune, ne-i deși. Jela. Молодец. Ніж болнав, ніж фламин, да женик. Ніж болнав, ніж фламин, да женик. Уша. Уша, ну і уша. Зі. Жені. Що, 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 що діло жені? Жеро. Харько. Что с тобой? Что с тобой? Смотри. Лёпа, лёпа, прино кол, куштюлюк, куругол. Лёпа, лёпа, прино кол, куштюлюк. Мэлига, ну мэмэлига. Сарли в коше, мы на рупе, печору в калкаш, бура, бе.
și cu tine, dar nu simți. Și cu tine, dar nu simți. E râu, dar n-are apă. E râu, dar n-are apă. Spără, de ce-i stă pâtă? Pâtă-i pop! Fata, hai! Mai știi și era pe una nu, da? Dar și ei ne spune poezii. Pietea, da? Pietea, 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 pietea. Cine? Pietea! Treci cu an! Așteptați-vă! Pietea! Boia că vine. Hai, și șa soldații dinainte
și puștile spre chepto îndreptat. Un foc și doi prăvală. Și șelge-un steagă dus să stăi chitai la luptă. Destul de plâng spus. Te scoală, iară chică, nu și fricos, sărman. Din mâna sângeroasă îi steagă la surian. Și mărți pe șerpi iute, un tânăr băietan. Da, pușcai, fără jeli, și chică morți în ial. La răsărit octiabriu, se scoală voioșit, Sunian cu fața moartă. S-a întors la răsărit. Sub zbârnâiale mari, din după polohani, mort domnașul sprinte, Juan pionier, Siu, Ian. Așa? Cine ne mai spune poezii? Dealuri, rupi, gheața, cură, sură, aurii, roșu, gule, roșu, față, veselii și bucurii. Top! Dar ia-mi gândești cum ar spune oare poezia asta? Este vreo 80-100 de ani când pionierii o străiască în comunii. Deauri rupi gheața, cură, sură, aurii, roșogule, roșofață, veselii și bucurii. Într-o roată și copii, jocuio, suflețiu, mare, mare bucurie, el pinteți, eu împrățiu. Poarta crată, cu placate, școala, soră, stegăra, și bulucuri, bumburi, bumburi, în șaragul s-o lega. Cură, sură, ochi ca mură, felci ca mărul nezuraș, și prin gânduri sunt roloate, culeri, culeri, culeri roși. Сынцули, ацицы, лимбропали, хатрифлой, Рошокули, рошофанцы, шимон, сунан, хататур. Дальден даты, кассачата, воспуратун, сунан, сын, Шипискынду, шатан, рынду, шат шара, горди, клубки, ад, рошофецы, Гулер, фецы, рынду, рынду, трепецец, Песалия, шикопки, игн, бригад, мэр, бун, лакэс, Чиди, эмлы, песов, гард, рызою, шит, снега, турай, Эму, рынду, цифры, дивны, рынду, марди, пролет, Луакса împlini, мърбрей, мърбулубри, мъркшара, горди копки, ардрошофец, кулерфец, рындур, рындур, дрембицес, веселия ши копки, ембрикес, мъркун лакес, адунари, лукромари, и луакса împlini, мърбрей, мърбулубри, мъркшара, горди копки, пляк и дрому, хапу негу, ши махала, супляка, лава сыли, боя шиня, иншара, горь, ой, ядрац, Красный барабанщик.
Красный барабанщик, красный барабанщик, красный барабанщик крепко спал. Вдруг проснулся, перевернулся, всех врагов он разогнал. Шатрадуще. Дарабониторию. Дарабониторию. Дарабониторию рож торне. Женщу дат ел, все скулатым даты, дес душманий оттает. Леонид Корнянов, Тудор Малай, Кулай Неню, Никита Марко, Павел Ижицкий,
Samuel Lecție, Nestor Cabac, Mihail Cătărati, Constantin Prosper, Andriescu. Pentru răbdare, în primul rând, cum o răbdam, uiteți, am ajuns la un final. Pentru acest entuziasm al lor, pentru mine personal, la început era, aveam un mare semn de întrebare, oare o să, cum zicem noi, o să vibreze ei la un așa fel de material, cum este materialul respectiv scris în perioada interbelică, în Transnistria. Mă bucur foarte mult că m-au înțeles, au mers după mine și am ajuns astăzi, printr-o coincidență foarte interesantă, am aflat acum câteva zile, am aflat că astăzi e și Ziua Mondială a Poeziei. Deci noi am programat acum două săptămâni spectacolul, dar nu știam că anume azi e Ziua Poeziei, așa că a coincis coincidență frumoasă, după părerea mea. Le mulțumesc băieților din grupul sau trupa Plumbum. Care ați văzut și dumneavoastră, s-au descurcat de minuni cu acest rock proletar, cum l-am numit noi. Au fost la nivel, întotdeauna toți, absolut toți băieți au fost și în timpul repetițiilor și în afara repetițiilor au dat dovadă de capacități atât omenești cât și actoricești. Le mulțumesc foarte mult. Vreau să mulțumesc direcției liceului Spiru Haret, domnul Dorescu, doamna Mariana, toți cei care ne-au susținut. Moral ca să realizăm acest spectacol. Cam asta, na, asta a fost să fie, asta v-am prezentat. Dacă v-a plăcut, ne pare și mă foarte bine. Acum, na, ce să zic? Poftiți? Vă rugăm să iluminiți pe fiecare. Așa, cine e acolo că nu văd? Dan Pădure! Dan Pădure, care a făcut un lucru enorm, în afară de faptul că a participat și ca actor, și ca rocker, rapper, hip-hopist și așa mai departe. El a mai avut în comisiune, a fost ajutorul meu, asistentul meu, s-a ocupat de organizarea repetițiilor,
pe tot parcursul cât am repetat noi și deci a avut o responsabilitate dublă. Îi mulțumesc foarte mult. Pablo! Eu aș vrea să văd că a fost și șobănaș, și-a luptat, s-a bătut și cu soarele la început, s-a luat de piept cu soarele, ați văzut, da. Potim? Ce șerai! Da, în continuare, Adriana! Da, pardon, scuzați, Andreea, da. Tot timpul când am numit Andreea, stăm la aici, acum te-am numit Andreea. Da. Potim? Tu, Andreea, uitat cum mă cheamă. Da. Da. Spectatorii da. Înțeleg că eu doream la repetiție, Andreea mea. Da, da, da. Așa, în continuare, mare soripor, mare soripor. Cuvinte nu am, ați văzut și dumneavoastră ce face. E genial, bă. La fel. La fel ca și... cine e lângă tine, bă? Liviu Record. Liviu Record, un jen pe frică, un... cine? Da. Mersi. Mai departe... Victor. Ah, Victor! Victor Frâne! Ați văzut ce făcea băiatul ăsta la baterie? De răbănitoare. Da, Petric, bas, bravo! Da, Dragoș! Bun! Corect! În Florio Cântișe! În Florio Cântișe! Mai Dan! Așa, Siunian! Sau Cip! Sau mai exact, Flav! Flavii Calcă, bravo! Dar imaginați dacă a ajuns să joace pe un chinez, pe un pionier, nu pur și simplu chinez, pionier chinez, ați văzut și dumneavoastră ce transformare, da? Și aici, e Diana, asta e Diana, care a zis, la început mi-a zis așa, a zis că nu contează, o să am eu text, nu o să am, eu vreau să particip, să fac măcar ceva. Și după cum ați văzut, uitați reușit. Tot o fi frumoasă să fac orice, cum ați văzut. M-am întâlnit frumos acolo la impreditori. Da? A fost dansa. A fost cea care m-a direcționat ca un fir roșu cu tot parcursul spectacolului. Ca să vă dați seama despre ce-i vorba în fiecare bucată, în fiecare poezie. Mulțumim foarte mult! Încă o dată, din suflet, vă mulțumesc! Da? Foarte bine! Da, cine vrea să... Da, dacă are cineva, vrea cineva să spună ceva, n-are nimic. Da. Eu vreau să te mulțumesc și lui Gheorghe. A? O, scuzați, vă rog, am uitat echipa cea mai importantă. Da, vă rog să mă spun chiar în... Da, te rog frumos, Gheorghe Șepte. Da. Nu, așa. Da. Băiatul a lucrat la sunet, a fost sunetist, a lucrat de sunet.
Mersi foarte, foarte mult. Cer scuze că am uitat. Am uitat de echipa voastră, care e foarte importantă. În continuare, îl vedeți pe domnul Oleg. Acest sunetist. Da, care a lucrat, în special în ultimele 5 zile. Și Felix! Mulțumim foarte mult! Bogdan, care ne-a ajutat cu afișul! Dumneavoastră vedeți câți au contribuit la realizarea acestui spectacol și echipă mare. Și echipă. Mulțumesc! Dacă cineva vrea să spună ceva, vă rog. Da. Noi ce am avut de spus? Azi. O clip, un moment, vă rog. A trecut doar o săptămână și omulețul de zăpadă a reușit să ajungă la lumină, la soare. Timp de o săptămână am avut două premiere a liceului nostru și mă bucur foarte mult. Și astăzi nu pot să nu-mi exprim admirația față de munca voastră de aproape un an de zile, din cât îi cunosc eu. Și vă mulțumesc foarte mult că ne-ați delectat astăzi cu, ne-ați delectat cu poezie. Doamne, nu știu dacă e poezie, dar ne-ați delectat cu talentul vostru. Mulțumim, maestre Andrei Stochirchea, mulțumim întregii echipe și noastră. Și-a ratat vocația de poet pentru că ar fi trebuit să scrie exact așa ca ăștia dacă scria în perioada aceea. Este îngrozitor, adică imaginați-vă, domniile voastre, că prin aceste texte în care umorul involuntar de fapt te compreșește, pentru că de fapt în spatele lor sunt niște tragedii umane, într-adevăr, cam toți care i-ați enumerat, cu excepția lui Corneanu. Corneanu a scăpat. Deci Corneanu, scoateți în viață. Deci Corneanu a scăpat, viu. Dar 99% din acești oameni au fost împușcați la 30 ceva de ani. Acești oameni, 34, când a fost, când Stalin a vrut să experimenteze și a trecut limba din Transnistria cu grafie latine, culmea, ca să fie un fel de cap de pod pentru România, pentru Basarabia și România, sigur că primii care au salutat schimbarea au fost scriitorii, toți împușcați după aceea în 37-38. Pentru mine este foarte simbolic și foarte adevărat acest gest final de despărțire. Într-adevăr, este bine să lăsăm în urmă cravatele roșii și tot ce înseamnă acestea, dar sigur că este un gest și de mare pietate și odată în plus mulțumesc lui Andrei Sochel, prietenul meu de o viață întreagă, pentru că a readus în spectacol nu doar partea filară, a readus în spectacol tragedie umană pe care nu trebuie să o repetăm. Mulțumesc odată în plus, lui.